venit și o zi binecuvântată vă doresc tuturor. Suntem în modulul 1 al cursului, aceasta este lecția 2, al cărei titlu este astăzi Cum recrutăm o echipă de misiune și vom învăța cum să adunăm oameni care au același ideal și idei comune cu noi în jurul viziunii pe care Dumnezeu a început deja să o contureze pentru pornirea unei mișcări de ucenicizare în zona ta. Sper că ai avut șansa să-ți faci tema de casă de la lecția 1. Ai avut timp, poate să ceri și să aștepți un răspuns de la Domnul, să-l primești și să începi să notezi câteva lucruri despre ceea ce îți descopere El ca dorințe care sunt pe inima lui Dumnezeu pentru orașul tău și pentru zona lărgită în care te afli. Așadar, vom vorbi despre cum să aduni și alți oameni în jurul acestei viziuni și aici am să spun de la început că este atât de important să știi că dacă vrem să mergem cu ritm și vrem să ajungem departe, este necesar să ne însoțim cu alți oameni. Chiar dacă nu este întotdeauna ușor să lucrăm în echipă, totuși este cu mult mai eficient în marea majoritate a situațiilor. Este un cuvânt de Scriptură în Deuteronom 32, versetul 30, unde spune că un om pune pe fugă 1000, iar 2 10.000. Dacă vrem să vedem lucruri mari întâmplându-se și Dumnezeu vrea să facă lucruri mari, adu-ți aminte că am vorbit despre asta în lecția trecută. Dacă vrei să vezi lucruri mari, ai nevoie de o echipă în jurul tău. Nu vreau cumva să rămânem blocați la acest punct, gândind că trebuie să avem o echipă perfectă, formată neapărat din oameni cu abilități deosebite sau să căutați o persoană care să lucreze cu voi cu normă întreagă. Nu vă blocați în idealuri. Căutați oameni care ar putea să investească fie și câteva ore pe săptămână. Poate nu așa de mult timp, însă se pot alătura vouă în ceea ce aveți de făcut. Vrei să ai cel puțin alți câțiva oameni cu tine. Bineînțeles că poate fi și un păstor, un lucrător de-al locului, pot fi oameni credincioși de aproape sau chiar de departe, oameni activi sau entuziasmați în a ajunge la cei pierduți. Adunând acel grup de credincioși, ne alăturăm ca să fim o echipă pentru a multiplica ucenicii lui Isus. Asemenea, oameni pot fi găsiți și dintre colegii de serviciu, poate chiar și din alte organizații deja implicate în Marea Trimitere. Important este să găsim parteneri în lucrare cu care să mergem împreună până la capăt. A începe mișcarea de ucenicizare este mai degrabă un maraton decât un sprint. Exemplul meu cel mai recent este grupul meu de rugăciune, unde găsesc încurajare, motivare și determinare pentru a sta înaintea lui Dumnezeu cu consecvență. Și eu, numeroase au fost dimineațele în care aș fi vrut să renunț pentru încă o oră de somn. Însă n-am putut-o face știind că ei merg înainte spre și cu Isus, chiar și fără mine. Așa că vrei să găsești oameni care vor umbla cu tine în această cursă. Știm că ei există, trebuie doar găsiți. Iată câteva lucruri pe care vreau să le faceți în timp ce vă gândiți să adunați o echipă de lucru. Sunt pași simpli. Primul lucru la care vă încurajez este să vă aranjați un timp special cu Domnul. Luați un creion în mână și o foaie de hârtie în față. În limba engleză, expresia inside the box presupune gânduri și acțiuni de rădăcină veche, arhicunoscută și confortabilă. De exemplu, un gând. Să facem o biserică nouă cu oameni la fel de nemulțumiți ca și mine de biserica veche. Asta este inside the box. Ei bine, acum e momentul să gândim outside the box. Adică nu la oameni care ne plac nouă și pe care îi plăcem și noi, ci la acei oameni pe care ni va arăta Duhul, pentru că poartă în inimă același ideal, aceeași chemare. Ai încredere în conducerea Duhului. Scrie pe hârtie acele nume și consideră-i indicați ție de către Domnul. Apoi vei vrea să stabilești o dată de întâlnire la un moment în care îți poți împărtăși viziunea cu ei, lucrurile pe care Dumnezeu ți le-a spus și câteva alte aspecte pe care am să le menționez aici, nu ca pe un șablon sau ca pe o procedură rigidă, ci mai degrabă ca un ajutor în organizarea acestei întâlniri de prezentare a viziunii tale. În sprijinul acestui pas am pregătit un material scris care va fi postat împreună cu acest video și care te va ajuta să conduci această întâlnire. El îți sugerează doar câteva dintre cele mai importante aspecte ale acestui meeting. În acest meeting, pornește cu afirmația că Dumnezeu ți-a dat acces la un vis pe care tu îl discerni ca fiind voia lui Dumnezeu în a face ucenici pentru Isus în aria, în zona, în segmentul de populație sau în direcția respectivă. Al doilea pas ar fi să vorbești despre Marea Trimitere, așa cum este găsită în Matei 28:18, așternând astfel fundamentul voiei lui Dumnezeu pentru viziunea ce tocmai ai prezentat-o. Apoi, ca modalitate de împlinire a acestei porunci, prezintă felul în care s-a extins vestea bună a Evangheliei și multiplicarea ucenicilor în vremea bisericii primare, exact așa cum este prezentată în Cartea Faptele Apostolilor. Sper să o găsiți ca pe o resursă folositoare
acest ghid de pregătire al întâlnirii. La sfârșitul prezentării, nu uita să lansezi întrebarea. Invitații să se alăture și să fie parte din această misiune. Aici veți folosi discernământ spiritual. Poate că veți fi direct și la obiect, invitându-i să intre parte egală și activă cu voi în echipă. Sau poate că veți prefera să întrebați, este ceva din prezentarea aceasta care stârnește interesul? Oricum va fi, oferiți-le o opțiune de a considera toate acestea în rugăciune. Un timp de o săptămână nu este nerezonabil în acest caz. Vreau să menționez că, odată formată echipa, viziunea prezentată de tine inițial, scopul și rezultatele așteptate se pot și cel mai probabil că se vor modifica mai devreme sau mai târziu, pentru că vorbim de o echipă și Duhul va vorbi prin fiecare partener în lucrare. Este de așteptat, în cadrul unității grupului, în jurul scopului biblic. Iată așadar sarcina ta înainte de a avansa la lecția următoare, care va fi lecția 3 din modulul 1, intitulată Cum să formulăm viziunea finală. Și această sarcină, înainte de a ne muta la lecția 3, este de a cere o viziune clară în rugăciune. Întocmește lista de invitații. Pregătește prezentarea. Solicită întâlnirea și provoacă formarea echipei tale de misiune de ucenicizare. Hei, poate părea complicat și inconfortabil? Este. Într-o oarecare măsură. Însă acum și aici se diferențiază omul matur spiritual, predat în slujba Domnului. Se deosebește el față de cei care încă vin din urmă. Despre acest om matur și predat vorbește Romani, capitolul 8, versetul 19, spunând că lumea așteaptă cu o dorință înfocată descoperirea fiilor lui Dumnezeu. Vă încurajez, fiți binecuvântați!